Shalom și bun venit în Israel! Astăzi suntem în Tel Azeca. Aici se întâmplă această bătălie definitorie dintre David și Goliat. Sunt multe bătălii în istoria poporului lui Israel, însă aceasta este cea care schimbă complet cursul istoriei pentru poporul lui Israel. Vom înțelege cum s-a întâmplat și, de asemenea, cine este acest popor dușman de temut al poporului lui Israel, respectiv filistenii. Dacă mai există astăzi, de unde vin și, bineînțeles, o grămadă de alte lucruri interesante. Sunt Alina Tomer, ghidul tău în Israel, și dacă ești gata, hai să începem. David era cel mai mic dintre cei 8 fii al lui Ișai. Pe vremea când trăiau, a fost multe războaie și bătălii împotriva filistenilor. Astfel, regele Saul i-a chemat în armată pe oamenii lui Israel. Cei 3 frați mai mari al lui David sunt chemați la război, iar după scurt timp, Ișai îl cheamă pe David și îi dă grâne și pâini să le ducă fraților săi care erau în tabără. David ajunge în tabără cu mâncarea și este martor la provocarea pe care o face Goliat. Văzând că toți israeliții au fugit din calea lui, David se hotărăște că el va fi cel care va ține piept uriașului filistean. Se prezintă în fața regelui Saul cu propunerea, iar acesta acceptă. Tabăra filistenilor a început aici, în Tel Azeca, și a coborât în vale până la următoarea culme de deal, care se numește Soco. Aici erau tabere filistenilor, iar jos, în Valea Ela, era tabăra izraeliților. Încep pregătirile pentru marea luptă și regele Saul îi va da armură, sabie, scut și toate cele necesare pentru a lupta împotriva lui Goliat. Însă David refuză și spune: eu nu sunt obișnuit să folosesc toate acestea. Tot ce am nevoie sunt doar niște pietre din râu. Acest pârâu, se află jos în vale și vom coborî imediat de pe dealul Azeca pentru a vedea și noi acest pârâu. Ei, am coborât în Valea Ela și putem să vedem sus acolo în depărtare este dealul Azeca, unde am fost mai înainte. Deci, dragilor, aici în vale, o să mă întrebați bine, dar unde e apa? Este de fapt un pârâu care seacă în perioada călduroasă. Noi avem două anotimpuri aici, unul secetos și unul ploios. În perioada de vară, toamnă, temperaturile ajung până la 40 de grade și nu avem apă. Padul râului este plin de pietre rotunjite de curgerea apei și am să iau și eu două asemenea pietre, da, să vi le arăt. Deci, David coboară și ia 5 asemenea pietre pe care le pregătește pentru lupta cu Goliat. Se prezintă în fața lui Goliat uriașul filistean cu o praștie și 5 pietre în traistă. Goliat, când îl vede, evident că îl ia în derâdere și se gândește: un băiat atât de sfrijit, micuț, roșcat, fără nicio armă, fără nicio armură, se prezintă în fața mea. Însă, așa cum ne povestește foarte frumos Biblia, el ia praștia și îl lovește pe Goliat exact în frunte, după care îi taie capul. Tot în 1 Samuel este menționat și faptul că filistenii se retrag spre cetatea Sha'araim. Sha'ar în limba ebraică este poartă și am să vă citesc pasajul respectiv. 1 Samuel 17:52. Atunci luptătorii lui Israel și cei ai lui Iuda s-au ridicat, au scos un strigăt război și au urmărit pe filisteni până la intrarea în Gat și până la porțile Ecronului. Filistenii răniți de moarte au căzut pe drumul Șaaraimului până la Gat și la Ecron. Situl arheologic Hirbet Caiafa a fost identificat astăzi ca fiind biblicul Șaaraim. Prin urmare, o surpriză. Astăzi mergem să vizităm Șaaraim. Wow! În fața dumneavoastră este una dintre porțile de intrare în această cetate sau de ieșire, cum vreți să le numiți, deci una dintre cele două porți. Sha'ar în limba ebraică înseamnă poartă, Sha'araim înseamnă două porți. Orașele cetăți
nu aveau două porți, aveau o singură poartă. Și atunci, dacă ne uităm în cartea 1 Samuel, de la versetul 17, o să vedem că acest oraș este menționat în lupta dintre David și Goliat. Sha'araim înseamnă două porți. De altfel, în ebraică, dacă vorbim de mai multe porți, vor spunem Sha'arim, da? Dar asta este cetatea Sha'araim. Deci încă o confirmare că lupta dintre David și Goliat se întâmplă în această extraordinară vale, Ela sau Valea Stejarilor. Cercetările arheologice au scos la iveală un ostrocon. Pe acest ostrocon era trecut un text, însă spre deosebire de alte ostrocoane, un fel de post-it al vremurilor, și ne amintim de aceste ostrocoane de la Masada, și am să vă las legat aici sus materialul cu Masada. Textul a fost scris cu cerneală, în loc să fie scrijelit. Universitatea de la Haifa reușește să descifreze textul și, dragii mei, descoperire arheologică extraordinară aici la Khirbet Caifa, Sha'araim, menționat în cartea 1 Samuel 17, unul dintre cele mai vechi texte biblice din lume. Deci iată Valea Ela. Wow, nu vine să cred. Și acolo în depărtare sus, dacă vă uitați, în depărtare sus, uite acolo, este Azeca și în partea cealaltă este Soco. Wow! Wow! Nu vine să cred. Deci, dragilor, asta este valea unde s-a întâmplat lupta dintre David și filisteanul Goliat și sunt în cetatea Sha'araim. Aproape că am făcut un tur complet și mă duc să vă arăt cealaltă poartă. Wow! Nu vine să cred. Vă dați seama? Peste 3000 de ani de istorie. Uf. Doamne Dumnezeule! Ambele porți sunt cu camere din acestea la intrare, unde stăteau paznicii și unde se luau hotărârile. Și dacă vă amintiți, asta este poarta prin care am intrat și prin care voi ieși, toate anunțurile importante, gen anunțarea lui Boaz pe care o face pentru Rut, se întâmplă la poarta cetății, judecățile se făceau la poarta cetății, adică în văzul lumii. Și acum o să ieșim și o să vedeți chiar în fața noastră dealul care îl vedeți, ăla este dealul Azeca. Vedeți? Azeca este acolo. Și noi suntem în Sha'araim. Acestea fiind spuse, sper că v-a plăcut materialul și nu uitați să dați like și subscribe. Ne întoarcem la pârâu ca să ne continuăm povestea noastră. Deci, dragilor, aceasta este valea. Aici se întâmplă lupta între David și Goliat. Întrebarea este de ce se întâmplă între David și Goliat și nu între două armate. Vă spuneam de cele două sezoane. Noi suntem acum în sezonul secetos. După relatările din Biblie ne dăm seama că această luptă s-a petrecut undeva primăvara. Toată această zonă era foarte umedă. În momentul în care una dintre cele două armate ar fi atacat, ar fi fost clar în dezavantaj față de cealaltă, plus că era șuvoiul foarte mare de apă care ar fi îngrăunat lupta. Așa că 40 de zile au stat și au așteptat cele două armate, iar filistenii vin
vin cu provocarea lui Goliat. Victoria lui David este datorită faptului că îl avea pe Dumnezeu alături de el și nu i-a fost frică de nimic. Și acum, haideți să continuăm să vorbim puțin despre filisteni, să aflăm cine sunt, ce tradiții aveau și, până la urmă, unde au sfârșit. Istoria filistenilor în această zonă începe cu aproximativ 3200 de ani, când ei au început să invadeze această zonă, venind de unde? Venind din Caftor, conform relatărilor din cartea profetului Amos. Această insulă Caftor, în conformitate cu cercetările arheologice și științifice, este Creta de astăzi, partea de sud a Greciei. De altfel, am să vă las legat aici, în dreapta dumneavoastră sus, materialul pe care l-am făcut la Ashkelon cu cercetările arheologice pe care Fundația Levi le face acolo timp de 30 de ani, cu descoperirile extraordinare și testele ADN făcute de către Universitatea Harvard și concluziile, dacă aveți plăcerea să vedeți acest material. Acest popor extraordinar vine din insula Caftor și cucerește partea de sud a Canaanului. Acum, oare de ce au avut așa mare succes? Pentru că au cucerit și tot Egiptul, deci practic au fost un popor invadator. Vă reamintesc că toată această zonă era în perioada bronzului târziu, iar ei erau deja în epoca fierului. Astfel au venit cu tot ce înseamnă unelte și arme de fier împotriva unor arme de bronz și atunci evident că au fost câștigători. Deci iată, acesta a fost unul dintre secretele lor. În aceeași perioadă, poporul lui Israel, după cei 400 de ani de robie în Egipt și cei 40 de ani pe care îi petrec căutând țara promisă, ajung și ei în aceeași zonă. Și atunci Biblia ne relatează câteva secole întregi de lupte între cele două popoare care au în dispută aceleași teritorii. Vorbim despre partea de litoral, pentru că acest popor filistean vine pe mare și ocupă, cum vă spuneam, partea de sud a Canaanului și vorbim de cele 5 orașe importante ale filistenilor: Ashkelon, Ashdod, Gaza, Gat și Ekron. Și bineînțeles tot litoralul însemnând până undeva în apropiere de Tel Aviv, pentru că ei vin pe mare. Bun, și dacă vorbim geografic de această zonă, cărei seminții i-a fost dată moștenire această zonă și puteți să vedeți foarte frumos pe hartă, evident este vorba de seminția lui Dan, însă din păcate nu reușesc să cucerească ceea ce le-a fost dat moștenire. Seminția lui Dan se stabilește în partea de nord. Astăzi avem situl arheologic Tel Dan, unde există și o poartă cananită care este închisă. Vrând nevrând, filistenii devin unul dintre principalii dușmani ai poporului lui Israel. Bătăliile între cele două popoare sunt descrise în Biblie. Acum, puțin dintre obiceiurile pe care le avea acest popor. Era un popor politeist, pe lângă faptul că ei se închinau zeului Baal, mai aveau și o altă zeitate numită Dagon. De altfel, în limba ebraică, până astăzi, cuvântul Dag înseamnă pește. Acum vă atrag atenția și vă reamintesc că filistenii au venit pe mare. Ei au navigat, au trecut pe la turci, au trecut prin Egipt și apoi au ajuns aici pe Marea Mediterană. Deci putem să ne închipuim că acest zeu al mărilor, Dagon, este cel care i-a protejat și avea un mare respect și o venerație față de el. Pasajul biblic ne povestește despre faptul că filistenii fură chivotul legii și îl duc și îl așează în Ashdod, chiar lângă zeul lor Dagon. Iar dimineața când se trezesc, observă că statuia zeului Dagon era distrusă. Astfel se sperie foarte tare și returnează chivotul legii poporului Israel. Deci iată o altă poveste interesantă între filisteni și israeliți. Au fost descoperite foarte multe piese de ceramică asemănătoare cu ceramica din partea de sud a Europei, respectiv Grecia antică. Ce s-a întâmplat cu ei? Știm că în 735 este invazia asiriană care îi subjugă pe filisteni. Istoria continuă și de altfel și astăzi trăim istorie. În anul 604 vin babilonienii care îi iau în Babilonia, loc de unde ei nu se mai întorc. Se încheie istoria filistenilor.
atât din punctul de vedere arheologic, istoric, cât și biblic. Avem situri arheologice care ne amintesc de filisteni, ne amintesc de evenimentele din Biblie, însă filistenii dispar ca populație. De aici, din Valea Ela sau Valea Stejarilor, vreau să-mi iau la revedere. Nu uitați să dați un subscribe la canalul nostru, ne ajută foarte tare. Să lăsați un comentariu cu ce alte situri arheologice sau locații din Israel ați vrea să vedeți sau cunoașteți despre Israel. Vă îmbrățișez cu drag și vă pup din Valea Stejarilor. Pe data viitoare, bye!